Bună seara! Am terminat cu bine lucrarea noastră în bucătăria restaurantului, care urmează să fie deschis și clienta noastră a dorit foarte mult ca spațiul să fie igienizat și să fie dezinfectat și să aibă un aer curat pentru noi clienți care o să vină, din respect pentru noi clienți care o să vină, și vrem să vă arătăm cum a ieșit hota noastră după procedura care v-am explicat în videoclipul anterior. Asta e partea superioară a hotei. Și acum o să vă arătăm și grilajul, cum arată după curățare și uitați ce frumos arată și grilajul nostru. Sperăm să vă fie utile